Vezi cum te lași pe la și sări? Că tu ești mai grea. Aici face copii, deci face copii, face copii. Hai, dar urcați-vă, jucați-vă acolo cu pilele. Hai, joacă-te cu pilele aici, cu Luca, Darius. Hai, dar dă cu pumnul în ăla, dă cu pumnul. Dă-i cu pumnul, mama, dă-i cu piciorul. Dă-i cu piciorul, cu pumnul. Ia uite că eu n-am dat cu pumnul. Așa, Luca, așa, așa, joacă-te cu mingiuțele, mama. Dă mingea verde la mama. Luca, adu-mi o minge verde. Luca. Luca, adu mingiuța roșie. Aia e galbenă, roșu, roșie, roșie. Asta e galbenă. Dăm roșie. Adu roșie. Roșie. Care e roșie? Asta e albastră și asta e roșie. Verde, albastră. Adu mingea galbenă. Luca, adu mingea galbenă. Luca, adu la mami mingea galbenă. Madre. Adu mingea verde, Luca, la mama. Luca, adu mingea verde.